Dacă ai o cameră de supraveghere IP ce stă degeaba sau vrei să faci un live stream public sau privat, am pentru voi un tutorial foarte simplu în 5 pași în care o să vă arăt exact cum poți seta și configura o cameră IP pentru live streaming sau pentru a folosi drept webcam în OBS. Primul pas ar fi să inițializezi camera. Sunt mai multe softuri, depinde de ce cameră folosești, fie că e Hikvision sau Dahua. Pentru cei care nu știu să fac asta, este un clip pe canal cum să activezi funcția OnVIF, unde vă arăt exact cum să inițializați și să configurați camera, ca să facem tot acest proces mult mai rapid. În exemplu de față, eu folosesc o cameră de la Hikvision IP, aici este modelul mai exact, am inițializat-o, e foarte simplu dacă descărcați tool-ul de la Hikvision SADP, un click pe camera care o aveți, aici avem mai multe camere în rețea, click pe ea, trebuie să-i atribuim o parolă, userul rămâne de obicei admin și cam asta e tot procesul. După aia putem să intrăm pe IP-ul ei în Internet Explorer sau Microsoft Edge. Pentru cei care folosesc Windows 11 și nu au Internet Explorer, este un tutorial și pe tema asta tot pe canal. Am să vă las în dreapta sus o anotare pentru el. Aici am intrat la video și audio, am o recomandare la partea de bitrate, puteți să puneți rezoluția maximă, bineînțeles, și la partea de bitrate eu am încercat cu mai multe, de la 256 la 8192. Clar că cu cât urci mai mult cu bitrate-ul și ajungi la maxim, o se vadă mai bine, dar apare anumite artefacte. Eu ce am încercat peste 2000, apar ceva artefact, deci vă recomand să testați un pic funcția asta. Aplicați un bitrate, dați save și vedeți cum arată live. Și acum o să trecem și la partea în care configurăm URL-ul sau RTSP-ul care se va folosi în OBS. Aici am OBS, am să închid acum SADP-ul pentru că am terminat cu el. Pentru a adăuga camera, avem scena respectivă, folosim orice scenă, folosim butonul de plus la surse și avem Media Source. Dacă nu aveți una deja, creați una nouă, dați OK, o să creeze Media Source. Eu am deja adăugată pentru că am camera aici. Debifăm Local File și apoi introducem RTSP. O să las pe ecran să vedeți exact ce înseamnă. Avem așa, prima oară admin, parola, după aceea IP-ul și portul este standard pentru Hikvision 554. Putem să dăm OK și ar trebui să ne apară camera live, o vedeți aici. Dacă vreți să o centrați, puteți folosi de exemplu click dreapta la partea de transform și fit to screen. Sau mai rapid puteți folosi Ctrl plus F și o pune pe tot ecranul. Aici se termină setările pe partea de adăugare a sursei. Mai departe avem setările de la OBS. La partea de video, aici avem o rezoluție de bază pentru OBS. Ar fi bine să puneți rezoluția maximă pe care o veți folosi la camere. De exemplu, aici era mai bine să folosesc 2560x1440. Și la output lăsăm exact aceeași rezoluție, nu o modificăm. Și lăsăm FPS-ul tot așa maximul care poate să-l scoată camerele. Mai mult nu ajută cu absolut nimic. Acum, pe partea de stream, aici depinde unde vreți să faceți stream. Eu aici, în exemplu, o să folosesc YouTube pentru streaming. Folosim Use Stream Key sau putem să ne conectăm direct cu contul. Merg ambele variante. O să vă arăt partea de Stream Key. Acum mergem la YouTube. Aici avem canalul de la Spy Shop și în dreapta sus, lângă iconița de la canal, mai în stânga avem butonul de creează. Un click pe el, transmite live, mergem pe transmite live, partea sus de stream, aici mai jos avem cheia de stream, stream key-ul care l-am menționat din OBS, îl copiem, mergem în OBS, îl adăugăm aici, este deja adăugat. Acum hai să trecem la partea de setări pentru live stream-ul pe YouTube. Aici avem la streaming, probabil dacă nu aveți placă video de la Nvidia, o să apară H.264 simplu, este încodare făcută cu procesorul, nu umblați la rescale output, rate control CBR, și aici depinde la ce rezoluție faceți live stream. La 720p, dacă este un frame rate între 24 și 30, se folosesc 5 megabits pe secundă, pentru Full HD 8 megabits, pentru 2K 16 și pentru 4K 35-45. Dacă folosiți o cameră care are FPS mai mare, de exemplu 48, 50, 60, atunci trebuie aproape să dublați bitrate-ul. Deci dacă înainte foloseam la 720p 5, acum trebuie 7,5, la Full HD în loc de 8, 12, la 2K în loc de 16, 24 și la 4K în loc de
35-45, undeva la 5-3-68. Acestea sunt recomandările de la YouTube, dar depinde pe ce platformă faceți live stream, atunci o să fie alte recomandări. Vă recomand să le verificați pentru ce platformă vreți să faceți live. La keyframe interval folosim de obicei 2, dar tot așa puteți să verificați înainte ce preferă platforma la care faceți stream. Și în rest, la preset și profile lăsați exact cum sunt, nu mai faceți nicio setare. Apăsați OK după ce ați făcut toate setările și acum sunteți gata să porniți live-ul. Eu o să dau acum start streaming, durează câteva secunde. Aici avem indicator jos la OBS verde că totul este în regulă. Trebuie să vedeți că suntem live pe YouTube, Full HD. Am uitat să menționez, trebuie să verificați și ce viteză aveți la internet, dar de obicei ar trebui să acopere internetul din România, oricum e foarte bun și se descurcă și la maximum, de exemplu, la 4K, undeva la 5-3-68 de megabits pe secundă, ar trebui să facă față cam orice internet aveți, dar puteți să faceți un test rapid folosind fast.com și acum așteptăm partea de upload. Asta este viteza care ne interesează pentru OBS, încărcarea. Deci pe partea de încărcare avem undeva la 200 de megabits pe secundă, ce e de 4 ori mai mult decât recomandările de la YouTube. Deci suntem în regulă pe partea asta, dar verificați și viteza voastră ca să nu aveți probleme de încărcare. Poate pare la prima vedere greu de folosit OBS, dar dacă mai aveți alte întrebări sau nu vă descurcați cu anumite setare, lăsați un comentariu mai jos și eu să vă ajut cu mare plăcere. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canal dacă v-a ajutat acest tutorial. Hai să încheie și videoul de azi. Eu am fost Răzvan și ne vedem data viitoare.